Salutare fraților și pam pam pam! Astăzi vă arăt aici pe vara mea, bă, așa repede și-a făcut casa. Unde ești? Bă, aici ai, ok. Hai, ce faci? Larisa o cheamă. Ok, mă duc acasă să vă arăt câte mașini am. Ăsta mi-e prima mașină, e Lamborghini. Uitați-vă ce frumos e albastru. Hai, o mașină. Ok. Ok. Bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Susui, sipa, chipa, chipa, chipa. Aproape ajungem. Aici, aici, bă, nu pot să intru de mașinile mele. Ne plac mașinile tunate. Bă, da. Ok, așa. Să ne dăm jos. Ok, hai. Bă, pot să scriu pe chat. Nu pot. Că nu știu ce-i cu telefonul meu. Hai, intră, te invit. Ok, mergem. Mă duc sus. Se deschide ușa, așa. Bă, dar geamurile nu știu. Ok, am pus. Bă, ușă la etaj. Ați văzut? Bă, unde-i? Bă, unde-i oară mea? Bă, s-a pierdut în casa mea. Ok. Dar nu știu, am uitat unde sunt scările. Că casa mea e labirint. Bă. Unde aici? Cred că a ieșit din joc, sau? Nu, stai, să vedem ceva. Ok, car. Aici e camera mea. Ok, și da. Dați un like-ul, clopoțel și de asemenea nu uitați că mâine mai postez videoclip. Sunt YouTuber. Ok, aici e balconul. Bă, mă duc seara să văd dacă vara mea a ieșit din joc sau nu. Seara, orice întuneric pe afară. Mă tem că mă prinde cineva. O, da, a ieșit? Sau? Nu a ieșit. Uite-ne aici. Sau e la mine acasă. Ce, mă recunoaște? Bă, nu mă recunoaște. Bă, nu mă recunoaște. Bă, m-a recunoscut. Da, m-a recunoscut. Se vede că e vara mea. Da, hai, cu mine. Lasă-ți casa, că mai ce-o faci. Bă, de ce nu intrăm așa? Stai, bă, în seara asta cred că ne culcăm la ea, dacă are loc. Eu cred că are loc. Că e dita mai casa, e casa e ca casa mea. Bă, nu puteți. Așa repede s-a făcut dimineața. Am tulit-o acasă. Bă, câte ore trebuie să filmez, că eu nu știu. Mami, câte ore trebuie să filmez? Deci, mami, nu știu. Nu știu nici eu.
am ajuns la casa mea dragă, scumpă. Cât o pe Dumnezeu. Bă, vara mea nu știe că filmez. Să trag o mașină în garaj, trag BMW-ul, bro. Că cum plouă, bă. Ok, bă, nu. Bă, am dat Robux. Nu, am dat Robux. Nu vreau. Bă, stați puțin că nu știu ce-am făcut. Deschide garajul. Ce repede-i seara afară. Trece timpul repede, ok? Bă, cum ies? Ok, haideți. Afară, închide-te înapoi. Doar la embargo și McLaren. Bă, stați un pic că mă duc acum cu McLaren. Dacă mă recunoști la mu, înseamnă sau a ieșit. Bă, a ieșit. Nu a ieșit, bro. Încă se joacă. Ea crede că nu filmez acum. Bă, câți bani faci? Unde-i? Bă, unde-i? Nu o văd. Bă, dar ce casă și-a făcut. Labirint. Ca a mea, uitați. E pierd în casa asta. Cred că e la mine acasă. Hai să mergem să vedem. Hai că mă duc cu spatele. Sau nu mă întorc. Cu spatele mă duc cu vreo spibă. Stai ca să... Bă, mi-a parcat mașina. Ok, stați, că trebuie să fac ceva. Bă, McLaren, nu aici. Sau... Așa. Bă, dar eu am acum vreo 50 de mașini. Bă, m-am luat. Nu cred. Mi-am luat ce mașină m-am luat. Unde e alb? Un alb mă fac. Să avem. Așa. Și cam acest cu atâta videoclip. Sper că v-a plăcut.
Dacă mai vreți, apăsați pe butonul de like și subscribe și un clopoțel și scrieți în comentarii ce vreți să mai postez. V-am pupat!